Salutare la toată lumea și bine ați venit la un nou videoclip cu o nouă zi din nou pe canal la Mr. Fighter Chess. Am uitat cum mă cheamă, îmi cer scuze, nu mai știam ce să mai zic, dar nu ne comportăm ca la știri și nu ne comportăm ca la meteo, ca la vreme, unde se exagerează tot și unde se mega, super dramatizează absolut totul, breaking news. Dacă vă place la mine pe canal, subscribe mai jos. Dacă nu vă place, tot dați subscribe mai jos, pentru că doar mai jos puteți să dați subscribe. Și dacă sunteți vechi și deja ați dat subscribe, dați un share cu prietenii, pentru că știu că nu dați share niciodată și că ăsta e momentul prielnic, ăsta e momentul bun. Deci, cam atâta și link în descriere mai jos pentru provocarea de 6 săptămâni și studiu de caz, cum am trecut eu de la ELO 1400 la ELO 2100 în 8 ani de zile și la așa clasic. Și țin să menționez încă un lucru pentru cei care deja v-ați pus datele acolo, trebuie să și programați o întâlnire cu mine pe Calendly și îmi cer scuze dacă nu văd toate mesajele sau toate comentariile, pentru că unele nu mă ating, glumesc. Dar trebuie să mă aveți și în lista de prieteni, de exemplu, dacă intrați pe Facebook sau pe Instagram sau oriunde. De asta nu le văd, pentru că întâi trebuie să fim în lista de prieteni, trebuie să fim tovarăși sau amici ca să putem să interacționăm sau trebuie să-mi captați atenția. Exact cum încerc eu să vă captez atenția. Dacă vreți să vă răspund și dacă chiar vreți antrenamente cu mine, chiar vreți să fiu antrenorul vostru de șah sau pentru copilul vostru, trebuie să-mi captați atenția, pentru că unele chestii nu le văd, nu e pentru că nu vreau sau sunt rău, dar sunt unele chestii pe care pur și simplu nu le văd sau nu le aud. Mai sunt și eu chior și surd, serios. Ok. Mi-am pus și cronometru, de data asta sunt mai profesionist. Nu știu cât efect o să aibă. Am pus, dar nu cronometru, am pus chiar timer. Timer. Cred că timerul e mai bun, adică gen să deruleze ca o bombă cu ceas în 15 minute, dar mai am 12 minute 40 de secunde să termin videoclipul. Deci hai să facem imaginea mică și hai să prezentăm, continuăm cu seria de partide pierdute. Cred că am ajuns la episodul numărul 57, cred, sau 58. Astăzi o să avem o partidă foarte interesantă pe care am jucat-o acum 2 ani de zile. O să facă 3 ani pentru că s-a jucat în februarie. Aproximativ 3 ani de zile puteți să lăsați mai jos în comentarii dacă vă place să scrieți corect matematic și calendaristic ca să mă corectați. Așa. Și avem un jucător de elită, Toma Radu Cristian, cu titlul de maestru internațional uh, și cu 400 de puncte în plus peste mine la așa clasic și am pierdut partida asta. Nu o să fac aluzie prea, nu o să intru în detalii de alte partide, doar o să menționez că am jucat o partidă cu, mi se pare că un an de zile înainte, în 2022 sau 2022, cred, la Timișoara, cu un an înainte am reușit să-l înving pe Toma Radu cu piesele albe. Dar era așa rapid și a fost o luptă, o partidă de luptă și dacă tot am făcut aluzie, lăsați mai jos că o să vă arăt, dar nu știu dacă o am, cred, sigur o am, eram cu piesele albe, ia să vedem, Toma, și doar o să o arăt repejor. Dacă vreți o analiză lungă, doar o să, hmm, deci doar o să o prezint repede, nu este tematica, pentru că asta e seria de partide pierdute și nu o să o analizăm, doar fiindcă am făcut aluzie și asta putea să intre în seria de partide pierdute, putea să mă bată, dar am reușit să mă remanevrez piesele pentru 30 de mutări, nu s-a întâmplat mai nimic. Am obținut poziții bune și după aia am reușit să câștig 2 pioni, mi-a sacrificat 2 pioni el, dar se pare că eu țin de pioni. În fine, nu o să supraanalizez, doar am menționat chestia asta și doar am vrut să o arăt, unde am damă în plus, dar chiar era egală, damă contra două ture și era egală și avea și câștig aici după cal C6, dar era așa rapid aici, deci se juca bullet pe secunde de ceas. Și dacă vreți să o analizez, lăsați mai jos în comentarii dacă vreți să vedeți cum am câștigat și eu niște partide, tot împotriva aceluiași adversar, maestru internațional, cu un an înainte, în 2022, la așa rapid. Dar, în fine, am avut și noroc, pentru că s-a jucat multe mutări. Deja sunt la mutarea 68 și mult analiză, am analizat-o și aici, adică am avantaj aici, dar după aia m-am făcut mat. Efectiv am dat nebun și aici gafă, damă de 8, pentru că putea să mă facă mat cu tura. Efectiv, dacă se duce cu regele unde trebuia, adică pe H7 și câștiga, dar el s-a dus pe G7
și după aia, după damă de 4 a cedat, pentru că am făcut o furculiță și am luat tura, dar în fine, a fost la șah rapid, aici era bullet, s-a jucat pe secunde, efectiv, eu 5 secunde, el 3 secunde, nu contează, doar am adus aminte de partidă. Lăsați mai jos în comentarii dacă vreți să o analizez și vreți să o prezint full partida de 72 de mutări într-o serie de partide câștigate, probabil. Dar hai că am timerul aici, 9 minute și 30 de secunde, ne întoarcem la seria de partide pierdute și la partida, exemplu de astăzi, pe care am pierdut-o eu, deci m-a bătut Toma Radu acum în 2023 și era în februarie, era frig, era rece, s-a jucat în București, la campionatul Capitalei, în runda a treia, asta, am pierdut partida asta și am mai pierdut alta și a fost foarte interesant că după ce am pierdut partida asta, după aia m-am reechilibrat și am mai câștigat următoarele partide și chiar am avut șanse de primul loc să ies campionul capitalei dacă îl băteam pe Gnejev în ultima rundă și ați văzut partida cu Gnejev, am arătat-o pe canal și aia a fost în ultima rundă pe care am pierdut, aia a fost partida decisivă, dar a fost interesant că tot am ajuns la prima masă încă o dată, deci a fost 7 runde și chiar în ultima rundă am ajuns la ultima masă cu 5 puncte din 6 și trebuia să câștig ultima rundă, să fac 6 din 7 și puteam să ies campionul capitalei, dar era multă presiune pe mine. Dar a fost foarte interesant că am pierdut partida asta cu Toma Radu și am pierdut partida cu Gnejev, care sunt niște adversari formidabili. Domnul Toma Radu este maestru internațional, Gnejev are titlul de maestru FIDE și cred că urmează să-și ia maestru internațional, dacă nu și l-a luat încă, dar mi se pare că se apropie de 2400 la șah clasic, are niște adversari formidabili și hai să vedem partida, hai să vedem ce s-a întâmplat. Deci în runda a treia, hai să vedem cum un adversar de plus 400 de puncte în plus și văd la timer aici mai am 8 minute și cred că am făcut o prezentare foarte bună de data asta și videoclipul ar trebui să iasă mai bine. Și dacă vă place, apăsați butonul de subscribe și butonul de clopoțelul să vedeți când afișez, când postez videoclip zilnic și să primiți notificare ca să nu ratați nimic și dacă vă place și deja ați făcut chestiile astea, share ca și împărtășiți cu cei dragi, ca să creștem canalul și să reușesc și eu să mă monetizez. Să fie un job pentru mine după aia, să am contract cu YouTube, să mă angajeze YouTube. Bun, înapoi la partidă. Hai să vedem. Deci D4, cum începe el de obicei, și cal F6 am jucat eu și pion la G3 ca să încerce să mă păcălească. Dar aici practic neutralizează câteva variante de ale mele. De exemplu, pion la B6, aș vrea să zic că neutralizează. E un fel de catalană accelerată. Deși cred că pot să joc în continuare pion la B7, dar nu mai apuc nebun B7 și e cam dubios. Deși poți să joci cu D5 nebun A6, dar nu era intenția mea. Eu eram loial Grunfeldului și sunt și astăzi și ați văzut la mine pe canal Grunfeld și tot Grunfeld vreau să joc și tot Grunfeld o să joc. Și am jucat aici, contează foarte mult și ordinea de mutări. Apropo, a jucat pion la C4, nu a jucat nebun G2. Dacă joacă nebun G2, presupun că pot să joc D5. Și la C4, C6 se intră în aceeași variantă. Dar a jucat pion la C4 unde nu pot să joc nebun G7 și nici în varianta asta. Pot să joc nebun G7, dar n-aș vrea să-i permite 4 că intrăm în alte variante. Probabil că ar trebui să joc C5 sau alte chestii aici. Sau D6 și să intru în Indiana Regelui. D6 ar avea mai mult sens să intru în Indiana Regelui și aș face chestia asta. Și poate ar trebui să joc mai mult Indiana Regelui, că nu e atât de rea. Nu e atât de rea să joci Indiana Regelui împotriva la Fianchetto. Ba chiar negru. Puteți să vedeți partide de-a lui Mihail Tal, partide de-a lui Firuja, în zilele de astăzi de-a lui Bobby Fischer, dar mai ales Alireza Firuja, expert în Indiana Regelui, și Peter Svidler a jucat Indiana Regelui, Kasparov, jucător din Indiana Regelui, foarte mulți jucători din Indiana Regelui, dar hai că mai am doar 6 minute pe timer și trebuie să prezint partida și să fac și un outro. Deci, bun, n-am timp de analiză. C4, deci aici contează foarte mult ordinea de mutări C6 ca să pregătesc D5 și deci nu joc D5 direct pentru că după aia mă pune să iau cu calul și permit E4. Și deci C6 și acum dacă joacă nebun G2, pur și simplu D5 și dacă bat cu pionul. Ceva de genul s-a întâmplat și în partidă și am un pion pe D5, asta e ideea. I have a dream. Am un vis. Deci am jucat cal C3 după pion la C6 și am jucat pion la D5 și aici am jucat damă B3. Cumva încearcă să mă păcălească și apreciez chestia asta, chiar admir lucrul acesta pentru că încearcă să mă testeze și să joace cumva diferite chestii, dar nu mi-e frică și le cunosc. E un fel de apărare rusă. Uh, hmm,
Deci nu e apărarea rusă. Apărarea rusă e... La ce mă refer când zic apărarea rusă? Nu e... Apărarea rusă e asta, dar este varianta rusă. Este varianta rusă pe care a ales-o el din Grunfeld. Ia să vedem. Deci în Grunfeldul real. Așa, așa. Și damă B3. Asta e, sau cal F3, nebun G7. Asta e varianta rusă. Deci este varianta rusă din Grunfeld. Varianta rusă. De ce? Pentru că o jucau rușii. Puteți să vedeți în partidele lui Botvinnik și ceva de genul. Mi-a jucat Tomaradu cu incluziunea de pion la G3. Dar nu mi-e frică, efectiv. Nu mi-e frică să dorm singurică. Pentru că am mai jucat chestiile astea de ea la C4 și am jucat chiar într-un meci cu tatăl meu de blitz și de... Și nu mi-era frică și consider că am ales deschiderea corect și am jucat-o bine. Hai, mai am 4 minute. Hai, deci mai am 4 minute din timer și mai am 51 de mutări. Ok, o să fie greu. Hai, 4 minute. Bun, deci de la C4 am ales corect. Aici trebuie să joc. Ba nu, n-am ales corect. Ai o ordine ultra exactă cu pion la A5, dar după ce la D4, da. A4 și nu poate să-ți ia, să dai un pion pentru că joci damă de 5 și după bătaie. Practic tu ai sacrificat un pion cu negru aici și obții o compensație enormă. Enormă aici, cea mai bună mutare e B3 și B5, cal B2, cal B2 e greșită. Când nebun G7, E3 și C5 sau cal B4. Wow, avantaj negru. Ok, nu un avantaj enorm, dar aparent cal B2 este greșit aici și trebuie să joci cal C5 și E5 și e foarte crazy, joc neclar. Și pe care trebuie să le știi, dar aparent A4, A5 și A4, eu nu știam chestiile astea foarte tare, o să pun două semne de exclamare, că se pare că n-am analizat-o uh, în detaliu. Am analizat pe telefon, mi-aduc aminte că am văzut chestiile astea. Sau nebun G7, poți să stai și așa. Nu știu de ce mi-a fost frică. Ce ăla de 5, ce ăla de 5, nebun F4. Pare că albul are un joc plăcut. Dar poți să joci H6, gen cal C6, n-ai... Arată seamănă și cu un fel de London System, nebun G2, un fel de catalană London System. Dar știți care e chestia? Că el joacă la 3 planuri sau la 4 planuri și eu joc la unul singur. Și de asta e o poziție echilibrată și bună la negru. Eu joc la un singur plan, adică grunfel și să fac rocada. Și de asta e o poziție bună, pentru că eu sunt stabil și echilibrat. Și când ai un singur lucru și eviți, adică scoți sunetul, elimini 98% sau 99% din alte chestii și el joacă pe... Adică nu elimină 90% și adică lasă alte opțiuni, nebun G2, se poate aglomera în chestii uh, gen ne la locul lor. Deci de la C4 se pare că este o inexactitate. Ok, și deci A5, nebun G7 e alta și altă ordine ultra exactă, nu știu, damă B6 poți să joci și la schimb, aparent. Ok. De la C4 am jucat, dama la C4 și aici aparent îi place engine-ului foarte mult B5 și nu știam ideea asta, deci m-a păcălit. Deci pe scurt m-a păcălit și aici are un plus pe egal, apropo, după damă de 3 sau damă B3 o să pun plus pe egal. Sau nu, de fapt nu e plus pe egal. Nu, o să zic doar interesantă. Acum engine-ului simte numerele altfel. Și de asta videourile mele sunt foarte lungi pentru că le analizez și le supraanalizez cu engine-ul și n-ar trebui să facă sub asta. Dar aici îi place negrului pentru că pur și simplu dai un pion la damă B3 aparent. Dar albul dă un pion și negru vrea să țină de el. Și e linie unică, nebune 6. Asta arată foarte mult ce ar juca Abdusatorov, sincer, sau Praggnanandha, sau un jucător foarte tânăr. Și ce ar juca și eu, sincer. Cale 4. Și asta e Grunfeldul, apropo. Partide foarte sharp. Și incredibil, negru are pion în plus aici. Și poziția egală. Că albul are avantaj de dezvoltare și are structură mai bună. Și, ok, și vine mai repede cu nebunii în joc și o să ai potențial niște slăbiciuni, dar pionul e pion. Ok, o să pun egalitate aici. Bun, deci B5 este foarte interesant, deci trebuie să joace damă de 3 aici. Deci asta trebuia să joc B5 dacă tot am jucat de ea la C4 și după damă de 3, B4, ca la 4, nebun F5. Asta e prima linie, apropo, de engine, dama la de 4, cal F3 plus pe egal la alb, dar tot am pionul plus. Dama E4, cal G5, sacrificiu de tură pentru mat, sau nu e pentru mat, dar dama aia la F7 e periculoasă și asta e prima linie. Wow! Mamă ce sharp! Crazy, crazy, crazy shit.
crazy stuff și deja timerul meu mi se duce de 15 minute. Asta înseamnă că am înregistrat un videoclip de 15 minute deja și pot să opresc timerul acum și să mai pornesc un timer de cât să mai dăm? 10 minute. Hai să mai dăm 10 minute partidei de analiză. Sper să... Pentru că am făcut multă introducere și multă promovare și mult marketing. Deci hai să vedem linia. Rocada mare, doar liniile principale de engine, Nebun H6, Calce 5, până la evaluare. B3. Wow! Dar dacă n-ai B3, ce faci? Mamă, și acum începe să-i placă negrului. Sau e egală. Aia la B3, foarte logică. Nebunia la G5, nebunia la G5. Rege C8. Crazy, crazy position. Crazy, crazy position. Negru are tură în plus aici. Dar regele e mai expus. Calea la C5. Arată sacrificiu de cal, apropo. Arată gen poziție. Nu e sacrificiu de damă. Ok. Arată poziție ce ar juca Nicolas Teodorău, Teodorău Grecul și mai e și o greacă, o grecoaică, cum o cheamă? Nu, Staudola, ceva de genul, Staudola, ceva de genul, dar foarte agresiv, foarte, foarte tare și Hans Niemann cred că ar putea să joace, sau Magnus Carlsen ar putea să joace, un jucător care, cred că orice șahist care știe să calculeze și îi place riscul. Cale la C5, mamă. Deci cum e aici tură și doi cai pe damă. Mamă, ce analiză. E bun F6. Nici nu știu de ce mai arăt mutările. Mutare unică, dama E7, apropo. Tură G8. Turn de 1. 24 de mutări de analiză. Engine-ul arată varianta asta. Turn B8. Turn D6. Hai că e frumos. Nebun D5. Turn la D5. Ce la D5. Damă F7. Tot nu mi-e clară poziția. Aha, acum mi-e clară. După aia dai tura și bați. Și bate pe D5. Nu. Deci ai 2 cai și tură. Ne-am întors tot la 2 cai și tură. Rege de 1, H4. H4 pare normală. Da. Și nu poți să aperi pionul, nu poți să joci calci 7 pentru... Sau poți. Dar o să joace asta, cale aici. Da, nu poți, pentru că altfel pierzi tura sau pierzi pionul înapoi. Te pune să joci... Da, e foarte crazy și o să zic poziție neclară. Și o să zic de la bun început de aici poziție neclară. Sau compensații pentru material. Și aici poziție extrem de neclară. Deci, good luck finding all of this stuff. Dar, oricum, ideea e în felul următor. De ce am arătat varianta asta? Că B5 este prima mutare de engine și dama de 3 este prima mutare de engine și se pare că negru supraviețuiește cu contrașanse. După damă de 3, chiar dacă ții pionul B4, ca la 4, nebun F5, dar nu poți să ții de pion, aparent nu poți să ții de pion. Ba da, damă de 1. Ba da, poți să ții de pion, nebun G7, dacă ții de pion, cal F3, tot e liniștită varianta. Cal la D7, nebun G2, e extrem de liniștită, deci poți să alegi și chestia asta. Și ca în Indiana Damei poți să joci nebune 4, de exemplu, sau rocada mică și mai exactă, mai bună. Ok, new main line. Mai are doar varianta asta, nebune 4. Ca să înțelegem un pic deschiderea, că eu nu prea înțeleg. Nebune 2. Stai, de ce joci nebune 4? Nebune 4 e singura, ok. Și acum începe să-i placă albului varianta A5 și dă un plus pe egal și are sens. Are foarte mult sens și seamănă cu mult cu ce s-a jucat în partidă. Ok, și presupun că trebuie să joci turn C8 și... Dar deodată ce schimb nebunii ăștia, nebunul ăsta e neutralizat, dar nebunul ăsta nu e neutralizat, e foarte double edge. Eu zic că e multă viață în poziție, gen A3 și gen e neclară în continuare, mult joc în poziție, trebuie să joci tură B8, contra șanse, e o luptă. În fine, după damă de la C4, nebun G7, se pare că e a treia mutare de engine. Ok, aș spune interesant aici, chiar dacă chiar dacă albul are plus pe egal aici, ca F3, dar nu, hai să nu super dramatizăm, să nu ultra exagerăm, are un plus pe egal, oricum de la prima mutare ori un plus pe egal. Și aici, aici mă pune sunt două variante, nebun F5 sau rocad, și le știam. Am jucat după aia nebun F5 ulterior oricum. Pentru că știam din meciul cu tata, când am jucat cu tatăl meu și el jucător de D4 și a încercat să mă mai testeze cu G3 și sistemul rus împotriva Grunfeldului și ceva de genul sau catalană și am văzut că engine-ul recomanda nebun F5 și le-am analizat. Dar eu am ales
rocada mică care este corectă și mutarea asta. Deci nebun F5 este interesantă, altă ordine de mutări sau rocada mică și nebun G2 a jucat. Apropo, mutare unică aici. Nebun G2, wow! Deci nu e bună nebun F4 pentru că ai cal de 5 și vine cu tempo în nebun și acum, gen, dacă joci nebun E5, nebun ia, wow, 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 prima, de ea, dacă joci calia, sunt foarte curios, nebun E6, nebun E6 și negru stă mai bine, aproape plus 1, plus 0,8. Deci nebun F4 este o greșeală și nebun E5 o inexactitate și calea la E5 este o greșeală. Aici trebuie să bați cu D-ul aparent și damă B6. Deja începe să-mi placă poziția negrului și engine-ului îi place poziția negrului. Dar în fine, deci nebun G2 e mutare unică și trebuie să pun aici, mai am 4 minute din timer. Ok, dar merită să analizez deschiderea ca să aflăm, să învățăm mai multe chestii, nu? E pentru educație, nu? Hai să pun aici only move, așa să anotez și partida, only move, ok? Nebun F5 iarăși only move plus pe egal, e prima de engine. Apropo, gen dacă joci a doua mutare de engine e dama A4 și după aia îți dă un egal pe plus după B5. Și aș fi văzut B5, damă de 1, C5 nu știu dacă vedeam. Nu știu dacă aș fi fost în stare să joc C5 cu Toma Radu. Probabil în ce stare eram, probabil. Dar calea la B5 trebuie să calculezi toate variantele astea. Dai un pion curat pentru nebun B7. Nici nu e clară. Nu e 100% clară. Unde e claritatea? Nu văd claritatea. Acum văd claritatea. Ok, acum văd claritatea. Da. Negru stă mult mai bine. Și e aproape câștigat. Dar nu ar fi jucat așa. Uh, Cu dama 4 dacă ar fi greșit, după aia te pune să joci damă de 1, C5, calea la B5 este gafă, aparent. Și după C5, singura, nebun G2, wow, nebun B7, seamănă cu catalana foarte mult. În continuare dai pionul și în continuare albul trebuie să nu ți-l ia ca să nu piardă B4, ca la 4, C la D4. Mamă, ar trebui să joc variantele astea. Wow. Dacă pică cineva în plasa asta, come on, let's go. Egal pe plus. Negru stă mai bine, nu e câștigat, adică nu vă liniștiți-vă, adică albul în continuare poate să echilibreze și să păstreze controlul și stăpânirea de sine cu damă de 1 apare sau damă C1 sau damă C4, dar e destul de plăcut la negru. Foarte interesantă continuarea asta C5. B5 și C5, foarte interesantă și dacă joacă în loc de dama A4 poate să mai aleagă uh, scuze, nu damă B4. Dama B4 e slabă, ca e ca la 6. Dama B3. Îmi spun aici greșeală. Ca la 6 cu minus pe plus. Și la dama B3, care este o recomandare de engine, se pare că dama B6 pur și simplu vrea să schimbe damele. Dama B6 cu aproximativ egal pe plus. Sau... Pentru că e mai bine dezvoltat. Am făcut rocada, negru e mai bine dezvoltat. El pierde foarte multe mutări cu dama. Sau ca la 6, altă recomandare de engine, tot cu egal pe plus. Ok. Pur și simplu la dezvoltare. Și după aia plimbărica. Nebun F5, nebun E6, acolo, sau B5. B5 și după aia nebun E6 sau ceva. Hai să vedem cum am jucat în partidă. Deci nebun G2 mutare unică al maestrului internațional pe care a găsit-o, logic. Nebun F5, am jucat și eu am găsit o mutare, prima de engine. Practic ideea e că nu-i permite 4. Deci vedeți că asta e principala idee. Și nu-i permite nici damă de 3 să se reechilibreze și dezvoltă o piesă. Pe F5, nici nu joc pe E6, apropo. Nebun nu stă mai bine pe F5, dar după aia am jucat corect, calbe la D7, deci vreau să pun aici un semn de exclamare ca să mă aclamez pe mine. Dar deja mi se duce timer, mai am un minut din timer. Mamă, și deja înregistrez mult. Nu voiam asta, 25 de minute. Hai că oricum mai trebuie să mai postez un alt videoclip. Ok, nebun F4 până aici e egală. Gen, după calbe la D7, aici trebuie să joace turne 1 cu plus pe egal. Gen, turne 1 are plus pe egal și trebuie să joc trebuie să văd cale 4. Și aș fi văzut cale 4 și chiar seamănă cu Indiana Damei, aproximativ. Adică ca în Indiana Damei unde pui blocherul pe E4. Adică aceeași idee. Unde cal H4, de exemplu, aici poți să joci cal B6 sau nu știu. Adică aș fi jucat nebune 6 dacă vedeam asta pe tablă. Seamănă, în pionul damei, seamănă și cu ceva ce aș putea să joc împotriva lui Țâmbea Radu.
În fine, și oricum nebun F4 a ales pur și simplu să se dezvolte și să mă copieze, simetric, dar nu este cea mai bună. În loc de turn E1 mai poți să mai joci damă B3 aparent și să stai mai în siguranță, tot cu o mutare interesantă. Da, mi s-a dus și timerul. Ok, hai freestyle acum. Am pus două timere și mi s-au dus. Deci aici se zicem damă B6, singura, apropo, mutare unică, repede, unică, only move. Tură E1 iarăși mixing of the ideas, dar la turn de 1 iarăși același lucru, asta și cred că nu mai vrea cale 4 aici, engine-ul. Se pare că nu-i mai place, pentru că nu mai ai tempo. Și aparent cred că vrea să-ți ia pe F... Nu. Ba da, și să-ți ia pe F5, dar aici și îmbunătățește pur și simplu structura de pioni. Nebun C2. Seamănă și cu Gukesh Dingley Ren, apropo. Wow, tura A2? Wow, ce idee frumoasă. Nu joci tura A3. La tura A3 îi dai inițiativa, E5. Ok, foarte interesant. Dar, mă rog, ce se întâmplă dacă schimbă el damele? Îi place negrului poziția. Aseamănă și cu ceva ce am jucat împotriva lui domnului mare maestru Miron. Miron Costin. Miron Lucian. Wow, E5. Dar deci, mă rog, joci cale 1 pentru E4 și acum nu mai merge să dai E4 pentru că ai E la D4. Și atunci nu mai joci cale 1 la E5. Joci și tu nebun F4, cred, nu? B5. Da, seamănă genul de poziție pe care ar juca-o și Eric Gaisi și Capablanca cu negru și Magnus Carlsen, în fine, mulți șahiști care știu șah. Nebun F4, am jucat cale 4 aici, nu e, aparent nu-i place inginurii cel mai mult, cal B6 îi place mai mult, pur și simplu să îmbunătățesc calul, damă B3 și A5 și la A4, nu, detest A4, nebune 6, damă C2, deci A4 este o greșeală, o să pun asta, cale Vlad D5 și la E4 este altă greșeală, că bat aici și nu pun ceva pe C4? Nu, întâi F5. Wow. Sau în loc de F5 mai e una, nebun G4 și mai bună. Da, are sens, are logică. Foarte interesant, foarte tare, foarte interesant. Sper că vă place. Dacă vă place, subscribe la canal. Am mai zis asta odată, o să mai zic. Nu uita să dai subscribe, să împărtășești cu alții. Pentru că nu fac chestii de calitate degeaba. Ok. Da, și mai e și damă de 6 aparent aici. Poziție foarte bună la negru. Deci și negru poate să greșească și albul poate să greșească. Dar îmi place foarte mult poziția negrului, pentru că îți pur și simplu îți atac dama și gen ca într-o scandinavă, tu trebuie să joci exact. Gen, după A5 A4 este o greșeală sau o inexactitate mai bine zis, iar aici E4 este o gafă sau o greșeală. O greșeală. Că să nu evaluăm, să supradramatizăm. Deci după A5 tu ce trebuie să joci? Turfe la E1, să permiți A4, dama A3, wow, cale 4, wow, să permiți toate chestiile astea și să stai cu minte la cutie, să permiți și astea, wow, și e egală, gen. Nebune 4, e egală, ți-am neutralizat totul. Bine, poți să împingi ăștia, nebun F1 ca să nu schimbi, dar mi se pare că îi dai inițiativa prea tare negrului și dai și B5. E foarte complicată. Eu zic joc neclar. Chiar dacă zice 0-0 engine, eu zic că e foarte complicată. Și începând de aici, turn la E1, o să pun și aici, neclară. A4, dama A3, neclară. Cale 4 cu contrașanse. Nu știu. Mai multe notații. Ok, ca să anotăm cum trebuie. Cale 4 se pare că nu este cea mai bună poziție asta pentru că după n-a jucat cel mai bine, nici el n-a jucat cel mai exact. Turna C1 a jucat, dar mă rog, nu suntem mari maestri. Totuși era așa clasic, deci se pare că e foarte complicată, complexă deschiderea asta și foarte multe nuanțe, foarte multe subtilități. Nu este clară, pentru că sunt foarte multe incluziuni de mutări sau mutări incluse, mai bine zis. Turner la D1 preferă engine sau A4 să ocupe mai mult spațiu, pur și simplu, în situația asta. Hai să vedem turner la D1, că îi place mult. A5, damă B3 înapoi sau A4, ok, A4 are sens. Cal de 6 înapoi, dama A2, dama B6, turna C1 și turna C8.
D5. Ok. Wow. Și e mai bună la alb, dar și negru are șanse de echilibrare cu cal F6. Cal D4. Nici măcar nu iei întâi. Wow. Și inițiativă de lungă durată. Foarte interesant. Foarte, foarte interesant. Poți să iei pe F5, poți să iei pe D5. Foarte interesant. Aici bați întâi aici. Bat pe C1, mutare unică. Nebunia la C1, mutare unică bună. Așa. Nu dai E4 că n-ai nevoie. E6. Nebun C4. Tur C8. Și albul are avantaj. Plus pe egal. Pereche de rebuni. Mic plus aș zice, pentru că dama e în afara jocului. Gen, nu aș mai continua varianta nebune 5 cu, nu știu, contrașanse și alte mutări, de exemplu. La nebune 5, dacă e să continui, de exemplu, nebun B5 e egală, aproximativ, pentru că trebuie să joci exact, dar trebuie să joci foarte exact, gen turn C3. Oh, dar joci la sacrificii? Nu, nu are nebune 5. Ok. Deci turn nebun B2 nu merge. Ok, dăm un B1, atunci și nebun B2. Nu asta. Nici damă B1, nu știu, nu mi se pare convingătoare. Da, mi se pare că negru are un grip în poziție, are un grip foarte bun și negru. Da, în fine. Hai să vedem partida. De ce l-au jucat în loc de turnev la D1 sau în loc de A4, care sunt mutările top, damă B3, eventual a jucat turna C1, un pic inexactă, și eu extrem de inexact, turn C8, cu ideea C5. Dar se pare că niciunul dintre noi n-a înțeles poziția. După, în loc de turn C8, damă B6 preferă engine sau cal D6, pur și simplu să te remanevrezi cu piesele și poate dai B5, B4. Chiar la un moment dat prefera, și am jucat B5, că în continuare preferă A5, dar dama B6 este 0-0, este egală 0-0 lipit, este level, ești în control, muți dama, conectezi turele, gen, da, în fine, nu o să supraanalizez, tură C8 am greșit, cal H4, B5. Nu-i place B5, de fapt îi place B5. Acum începe să-i placă poziția negrului. Deci cal H4 este o greșeală. Nu este o inexactitate, este o greșeală, pentru că el trebuie să joace damă B3 cu plus pe egal. Sau trebuie să joace damă B4 cu plus pe egal. Și cal H4 este în direcția opusă. Pentru că acum are negru, are avantaj egal pe plus cu nebune 6, dar n-am văzut nebune 6. Și de ce are avantaj? Pentru că după damă B4, calea la C3, B la C3, B5, da, se vede, în calul ăsta e în afara jocului, trebuie să-l aduci înapoi, nebunia la A2, tura 1, dai și A5, pion în plus, pion curat în plus. Și seamănă cu ce am jucat în partidă. Hai să vedem. Eu am jucat B5, care e a doua după engine, a doua de engine, vreau să scriu aici, a doua de engine, că scriu repede, ok? Chiar dacă video e lung, cred că peste 35 de minute, nu, aproape 33 de minute, hai. Da, mă, Petre, hai că după aia am și lecții de șah și trebuie să mai postez un videoclip, trebuie să mai postez shorts-uri, ok, 4 shorts-uri și după aia o postare, hai, tip vlog. Deci am jucat nebune 6, corect, foarte bună mutarea, prima de engine, top de engine, dama A3, și am jucat prima de engine, calea la C3, am făcut schimb clar. Aici te tentează să păstrezi tensiunea și să joci B4. Problema e că ți atârnă calul și ți atârnă pionul. Poziție foarte dinamică. Foarte dinamică. O să scriu chiar aici. Poziție foarte dinamică și foarte crazy. Gata. Bun. Calea la C3 e mutare unică, apropo. Bea la C3 a jucat inexactitate, trebuia să bată cu dama, vrea engine, dar nu e clar, adică nebunia la A2, ba da, este foarte clar, asta e gafă. Nebunul lui Fischer, fiind la B3, nebunul lui Fischer și după aia îl iei. Ce drăguț, ce frumos. Plus minus. Ok, nebunia la A2 nu e posibil, atunci cal B6. Și ce nu i-a plăcut aici? Joci B3? Ok, cal D5, joci la păcălire. Mă gândeam dacă joc să joc F5 la un moment dat, să-ți previne 4. Dar presupun că nu. Ți iau nebunul.
Bați cu dama, pierzi un pion, dar poți să iei pe C6, nu? Takes, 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 cum zice Hikaru. Și bați cu nebunul, foarte important. Dar am perechea de nebun și am, chiar dacă pionii sunt egali, un mic plus. Are un mic plus, deși albul poate să lupte cu cal G2 și să-și aducă calul înapoi în joc. De ce nu cal F3? Probabil pentru că am nebun C3, nu? Variation, inexactitate din cauza nebun C3. Ok, se pare că șahul e extrem de complex. Și apropo, după dama aia la C3, care era mutarea mai bună și mutarea exactă, dama B6 e altă mutare bună pentru negru. Dama B6 și cal B6 sunt mutările bune și o să pun un semn de exclamare. Da. Știu că mă supra-întind, dar înțelegeți că și eu sunt un jucător de șah, sunt șahist și vreau să înțeleg pozițiile și de asta le analizez. Aici nu poate să-mi ia pentru că am cal B8, probabil. Nu am cal B8, am altceva. De ce nu poate să-mi ia? Că la cal B8 are nebunia la B8. Nebunia la D4. Ok, GG. Și atunci trebuie să se apere pe D4, nebune 3, mutare unică, cal F6, activez calul. Și începe să stea mai bine. Um, Începe să stea mai bine negru. Apropo, nu merge de 5. Wow, foarte interesant. New variation pentru că ești pierdut, aparent. Gen, tu zici că mi-ataci dama. Scuze, nu asta. Asta e o nonsense. Nonsense. Dar calea la de 5 îți atac eu dama și ți-o atac dublu. Crushing. Ziceai că mie calul, dar după aia nebunia la C3 eventual, nu? Nebunia la C3, da. Și negru câștigă. Aici. Deci D5 este greșeală, iar după calea la D5, sau în loc de după calea la D5, dacă bat pur și simplu calea la C3 minus plus și iau aici și câștig niște pioni. B la C3, aia la B6 și câștig niște pioni, rămân cu pion în plus și după aia împing pionii. Da, poate rămân cu 2 pioni în plus. Gen, e plus 4 la negru. Incredibil. Dar în fine, hai să vedem. Calea la C3 l-a jucat B la C3 inexactitate și am jucat A5 și am egal pe plus aici. Deci mi se pare incredibil că eu joc deschiderea bine și jocul de mijloc binișor și am avantaj, după aia pierd. Mi se pare gen insane. Asta îmi deduce și aici trebuia să joc al B6 aparent. N-am văzut, de fapt am văzut, dar am ținut la pionul ăsta. Am văzut ideea de cal B6, dar nu m-am uitat prea deep. Am zis că totuși și bați și egal pe plus. Am subestimat cât de bună e și asta e prea bună, e gen e prima de engine. Eu am jucat nebun C4 și este o greșeală. Aparent îi dau avantajul albului înapoi. Compliments. Practic, cal B6 îți rezolvă toate problemele. Sau cal F6. O mutare de cal. Gen, vrei să te duci cu calul, să-ți îmbunătățești calul pe D5, cal B6. Dar hai să zic ce voiam eu să zic în continuare și să continui partida. Deci mi se pare, de fapt, nu, hai să vedem un pic cal B6. De ce e atât de bună la negru? Că nu sau bați. Ok, dacă bați, intru cu tura, am văzut chestia asta. Mi se pare incredibil că eu joc exact și joc bine deschiderea și un pic destul de bine jocul de mijloc. Da, am văzut chestia asta și am calculat, dar probabil am văzut F6 și după aia mă ambalez, efectiv, adică uh, eu deduc și ajung la concluzia că deschiderea și jocul de mijloc contează mai puțin decât finalul pe care l-am pierdut. Adică poate în finaluri ar trebui să progresez mai mult. Și să fiu mai echilibrat, să joc și pe ceas să joc mai echilibrat. Aparent, aici negru stă mai bine, dar nu înseamnă că ești câștigat, stai mai bine, dar ok. Nu înseamnă doar că stai mai bine. Gen, vine la 2, car F5, turne 8. Deci hai să nu mai supraexagerăm. Să nu mai supraexagerăm cum fac eu în toate partidele, chiar dacă am perichea de nebune aici. Uh, și ți-a perichea de nebuni. Și împinge E5. Damă C7. Deci doar așa afli adevărul poziției, doar dacă analizezi. Și nu mai scap de supraexagerare. Și de asta mie nu plac mulți jucători care sunt foarte îngânfați și aroganți, care supraexagerează și au impresia că eu sunt un nimeni și că joc banal sau sunt un fraier. Apropo, de ce nu merge damă F5? E nebune 6 sau G6 și mai bună că e sacrificiu aici și C5. Deci,
De asta îmi place să bat jucători care sunt foarte îngânfați și cu ego. Și zicea, Bobby Fischer a zis foarte bine, dar nu fac aluzie, Toma Radu am mare respect. Am jucat și în aceeași echipă odată pentru Inău. CS Inău am jucat la Divizia B și cred că a văzut cât de puternic am jucat și eu, pentru că bine, la Divizia B el a rupt și Dolan a rupt, dar și eu am rupt, am făcut gen 5 jumate din 7. Vă dați seama, 5 jumate din 7 nu e puțin lucru. Când aveam 1900 sau 1800 la Divizia B, în 2019 sau 2018, cred. A văzut cât de puternic eram și a văzut anul trecut, în 2022. Anul anterior, înainte de 2023. Dar în fine, asta e doar o analiză, dar nu zic de el că e îngânfat. Sunt unii jucători care sunt îngânfați. Presupun că avem momente, cu toții, și eu sunt îngânfat de fapt. Și eu, hai să recunosc că și eu am momente când sunt foarte arogant. Și eu sunt. Deci nimeni nu e perfect, dar trebuie să fii și umil. Pe unii jucători îi văd în exces că sunt aroganți și nu îi văd în exces că sunt umili. Uitați, de exemplu, un exemplu foarte bun e Erigaisi. Erigaisi Arjun este umil în exces. Este prea umil. Și de asta mie îmi place de Erigaisi. Și de Pragnananda și de Gukesh. În fine, aici a greșit cu Nebun Ghecin, se pare. Compliments. Returning the compliment. Mi-a dat complimentul înapoi. Trebuia să joace pur și simplu un fel la 1 și are plus pe egal. Mă rog, Nebun 5 și apropo, încă un motiv de ce le supraanalizez, pentru că e clasic. Și data viitoare nu vreau să fac greșelile astea. Aparent, am jucat turul la 8, ok, și aici stau mai bine. Egal pe plus, ok, deci nu e greșit. Cal de 2, cal b 6, l-am lăsat să-mi ia nebunul. Aici i-am dat pionul și l-am lăsat să-mi ia și nebunul. Aici am jucat cal b 6 și aici zice că e interesant. Nu e prima de engine. Nu știu de ce, eu am pretenția să joc mereu perfect. Nebunia la E2 e mutare excelentă și o mutare crazy de engine. M-aș scuza de data asta. Wow. Pur și simplu să iei pionul ăsta și gen să-l dai... Că H6 e gen șmecheria. Și B4. Wow! Wow! Și la ce la B4? Unghe 4. Și la... Mamă, mă cam doare stomacul. Trebuie să mănânc și eu. Și am mers pe un G5 la un moment dat. De ce nu e aici, în primul rând? G5? De ce bate? De ce engine nu sugerează asta? H3? Ok. E prin nebunul. Ah. Și de ce asta nu e atât de rea pentru al? Pentru că are compensație. Pionul liber. Are compensație cu pionul liber și nebunul ăsta care o susține. Am înțeles. Ok. Deci vedeți așa, nu supra-evaluăm o poziție. Dar e foarte crazy să intri în asemenea variantă. Și se pare că engine-ul recomandă B5. Sau nu, astea sunt primele linii. Nebun G4 și mai am și nebun B5 aici. Dar aici iarăși. G4, ok, să zicem că să nu dai nebunul, ok. Turna 8, atunci nu-ți dau pionul. Nu dai nebunul, nu dau pionul. Dar Calfe 3? Wow, e prea crazy. Atârnă tot, atârna și centru, atârnă și aici, atârnă și pe E7, atârnă și pe G5. Mamă. Wow. Gen neclară o să pun aici, e neclară, chiar dacă dă un plus la negru. Și aici e neclară. Toată poziția e neclară. Cal B6, da mai la 5 și tot e egal pe plus, gen. H6 e greșeală. Trebuia să joc nebunia la E2 cu egal pe plus. E egal pe plus. Asta e o mutare și mai aveam nebune 6 cu egal. Cu un mic plus. Cu un mic plus. Cu egal pe plus, de nou. Ca să salvez timp, să economisesc timp. Dar am jucat H6. Dar oare de ce n-am jucat tura la 8? Ce să-mi aduc aminte? Care era șmecheria? Asta? Și asta? Și asta? Și dă avantaj la alb? Really? Serios? Adică e pe C6, înțeleg. Really? La nebun F4 am E5, nu? Ba nu, dama E6. Dă avantaj la alb. Sacrificiu de damă. Mamă. Ok? Incredibil. Se pare că... Da, deci tura 8 nu era bună. Mie mi se pare incredibil. Eu nu știu dacă ar fi jucat. După tura 8, dacă ar fi jucat el asta.
Că la dama pe 4, bine, nebun de 5 mă pune să joc. De ce e greșit asta? Că mi-a târnă întotdeauna pe C6. Și după aia mi-a târnă tura. Și după aia mi-a târnă E7-le. Ok. Și plus 3 la alb. Deci asta e greșită. Ok. Deci trebuie să joc nebun de 5. Dar de ce în continuare avantaj la negru? Pentru că mai târziu îți recuperezi pionul de asta. Nu? Începe să se schimbă și engine-ul. Gafă, tura la 2. Nebunia la A2. Tura la 2 e damă B1 și pierzi. Nebunia la A2 și cu contrașansă. Da, prea crazy poziția asta. Mie mi se pare incredibil ce putem să jucăm amândoi. Ce pot să joc și eu la Elo 2000 și poate să joace și Toma Radu la 2400. Ce crazy poziție și H6 este greșeală pentru că i-am permis calea la C4 pe care a văzut în timpul partidei. Wow, mă uitam calea la C4. Ok. Și schimbă damele. Am neglijat un pic finalul ăsta. Vedeți? A intrat într-un final mult mai bun. Și am zis că am contrajoc pe E2 și am jucat poziția asta. Și am contrajoc pe E2. Și a jucat tura 1 foarte exact. A4, apropo, îi place foarte mult engine-ului. Dar a jucat A4 mai târziu, cred. Plus pe egal. Da. Dar de ce A4 direct? Pentru că după aia joci tura 1, nu? Ok, da. Dai drumul direct la pion, salvezi un tempo, gen. Da, dar nu mai... Mă rog, în fine, crazy. După tura 1, nebun F8 am jucat prima de engine și chiar dacă are un mic plus și pionii, are un pion în plus. Dar îi neutralizez perechea de nebun și nu vreau să schimb turele. Tura B2 este o inexactitate, trebuia să joc tură C2, aparent. Zice engine că tura asta mai bine, nu mă întrebați de ce. Tura la C1, aparent, e prima de engine, tură B2, nebunia la F8, regia la F8, ce s-a întâmplat și în partidă A4. Pentru că tura în partidă stătea pe E1 și aici în varianta asta stă pe C1. Și ok, cal de 2, turne 1 înapoi, BA4, tura 4. Apropo, asta e un moment prielnic să filmăm și să postez pe YouTube pentru că afară sunt rafale de vânt și e viscol. Tura aia la 4. Și rămâne cu pionul plus și nebun contra cal. Dar nu e trivial. Am calul activ. Da, nu știu. Contra șanse și tură de 1 plus pe egal. Da, poți să ții remiză pentru că am ținut cu... mereu nu uit numele. Nici Velcherea, nici Vedmediuc. Văsieșu, nu, nici Văsieșiu, nici Voiteanu, nici... Este cu V. Nici Vereș Armand. Mereu uit numele. Am jucat la Felix și este din Brașov. Mamă, mereu uit numele și am făcut remiză, deși aveam pion în minus și stătea mult mai rău. Am salvat partida. Mm. Mamă, dar uit mereu, bă, dar de ce îi uit numele mereu? Și am mai vorbit odată cu dânsul. Eram cu negru în partidă, haideți că... Și pe mine mă cheamă cu V, Venețeanu, hai să vedem. Mă obosește rău analiza asta. Și mai mult emoțiile. Nici Văseșiu... Cum îl cheamă, mă? Ok, Tournament, Felix... Am jucat de vreo 2 ore, am jucat cu el. Odată cu alb, odată cu negru. Doar vreau să-i văd numele. No. După nume trebuie să ordonezi. Ok. Vrencian Lehel. Mereu e numele Vrencian Lehel. Pentru că e un nume ca și cum ar fi străin. Vrencian Lehel. Poate e Saș. Vrencian. Nu e... Mă rog, în fine, nu e mult respect pentru el, dar la Băile Felix am reușit să fac o remiză cu el și am să salvez partida și aveam piesele negre. N-am pus-o în baza de date, din oarecare motiv. Ar trebui să le pun. Eu aveam impresia că le-am pus. În fine, deci am jucat nebun F8, ne întoarcem la analiză, nebun F8, turn F la E1, tur la B2, am jucat inexact, trebuia să joc turn C2, a bătut, am bătut,
și are A4, mutare unică, apropo, unică, pentru avantaj. Foarte interesant a găsit-o, dar nu e greu de găsit, că A4 e foarte natural, să dai drumul la pion, tură B3 puteam să bat, dar îmi destabilizează calul direct și cal de 6 vrea engine unică. N-am văzut cal de 6, nu eram în toate facultățile mentale să joc cal de 6, turn C1, să dea drumul la pion. Mi-era frică, în primul rând mi-era frică de tura 6 și că nu pot să împing C5 și nu știu cum salvez pionul ăsta. Dar presupun că am cal B4, nu? Cal B5, scuze. Cal B5. Cu contrajoc, turn C1 și după aia C5, nu? Dar aici turn B6 mai bună, turn C2, turn B7, până și la E7. E prea complicat finalul, prea complicate sunt mutările. Eu am jucat, am clacat primul și aici se vede forța unui maestru internațional într-un final. Hai să vedem. Eu am jucat ca la 3, greșeală. De fapt, gafă. Wow. Nebun F3, wow, plus minus. Sau A5. A5 era și mai tare, plus minus. Ok. Deci cala 3 gafă. Ce trebuia să joc în loc de cala 3? Trebuia pur și simplu să iau pionul. Și să accept lucrul ăsta. Să nu-l las să facă pion liber. Și tura în spatele pionului prea periculos. Și să joc cal B2. Nu știu, tura aici. Aici am cal D3. Cu egalitate. Seamănă foarte mult cu partide pe care le-am mai ținut și lupți. Cu Sechereș la analiză. Dar am pierdut și acolo. Mă rog, în fine. Da, deci aici cal B2 și aparent trebuie să joace turna la 1 plus pe egal, cal D3, turn C2, turn C la B8, dai pionul, ok? Dacă ți ia pionul, pierde. Că am un cale 1 la final. Ok, ok, gafă. Și deci, după turn C la B8, trebuie să joace turn D1, cal B2, turna 1 sau turna 1 e o repetiție, pur și simplu. Turn F1, cal A4, C4, C5, ok? D5, D5 și blochează nebunul și aici pot să formez o blocadă, ca într-un Benko. Pentru campionul minus, ca într-un Benko. Și aici, după D la C5 e cea mai bună, pion curat, în plus și nebunul să-l țină activ. New main line, cale la C5, tura A2, turn 8 la B6. Încerc să înțeleg poziția, pentru că pur și simplu se reechilibrez. Dar după tura 5, nu tura 5, nebun de 5, mai bună. Dar, ok, nu joc asta, turn F6. Sunt foarte grele finalurile și analizele astea. Foarte greu și nici nu mă judec, nici nu mai supra-dramatizez, nici nu mai mă enervez sau supra-exagerez. Nu mai fac nimic, doar hai să vedem cum ține engine-ul poziția. Ture E7, șah, rege G2, cal B4, tură B7, cale la 2, ok. Simplifică, cal C3, turn B4, turn A6, tot e pionul plus la alb. 1 turul ăsta. Mamă, trebuie să joci până la mutarea 45 și după aia să mai te aștepți încă la 30 de mutări de luptă. Și aici e egală. Iei pionul înapoi, dar obține C5, turna 2, înapoi, sau turna 2 sau turn de 2, turn de 2, rege 3, turn de 8, C6, nu? Nu, că ai cal de 5, am cal de 5 amenințare. Uh, asta, asta, dacă dai nebunul, e clar remiză, finalul. Rege E4, cal C7, rege E5, tură de 2. Mi-aduce aminte de un final pe care l-am jucat la Divizia B împotriva lui, tot cu V, am uitat cum îl cheamă. În fine, era un jucător de-a întâia și eu eram nefavorit și am ținut remiza când aveam pion în minus, doi pioni în minus, cred. Aveam cal contra nebun. Mamă, și-am ținut remiza acolo. Am salvat partida. F6, vrea engine rege E4, turn C2, tura în spatele pionului. Aha, deci o luptă, da, aici fizzle out into a draw. Really fizzle out into a draw. Dai și șah. Și după aia,
Mi se pare amuzant, mi se pare extrem de amuzant. Orice poziție e remiză. Dar nu e remiză pentru că engine-ul e slab. Nu, aici are avantaj clar, chiar și gen, nu aici, aici. Chiar și aici are avantaj clar, care Pionul Plus. Mie mi se pare incredibil că engine-ul reușește să țină poziția. Adică, gen și aici are avantaj. Da, e greu. Ideea e că mai lupți cu negru și singura șansă să lupți e să faci o blocadă. Dar eu am clacat mai repede ca la 3 gafă, că am lăsat să fac pion liber. Nebun F3, cal C4, A5, cal de 2, ok, nebun G2, e în control și are pion liber, tura în spatele pionului. Am încercat să mai obțin ceva șanse. Cal B3 să mai lupt, o furculiță. Am jucat tura 3, B4, la Carcealma, aceea la B4 am mai sacrificat un pion. La cal D4 să mă întorc înapoi cu calul. Turn de 1, am greșit. What? No, no, no. A greșit. Mi-a dat un pion. Dar a dat unul la pion și e plus pe minus. What? What is this, man? Tura 4 nu-mi dădea pionul și era plus 3. Era plus minus. Ok. De înțeles, understandable, have a nice day. Turn de 1, a greșit. A 6, cal B5, gafă. Cal B5 gafă, că după aia se întoarce la plus 3. Deci aici, mă rog, mai aveam vreo, cred că 30 de secunde pe ceas sau 20 de secunde. Am greșit că m-am pus la masă cu domnul Toma Radu, sincer. Tura 8, nebun F1 clară. Și pionii sunt egali, what is this, man? Dar pionul e prea înaintat, nebun contra cal. Și ce să mai lupt? What? What is this? What is this, man? H4, H5. Da. Nu înțeleg nimic din poziția asta. Turn C3 plus pe minus. Da, I don't know, man. Da, în fine. Am gafat cu calbe 5, criză de timp, tura 5 și de aici nu mai lasă din gripul lui, nu? Da, turn de 8, s-a intrat și cu cealaltă tură, turn de 8, prima de engine, foarte bine. Turn de 4, bravo, bine că s-a terminat partida. Doamne ajută, turn F1, nebun F1. Cea la B5 mi-a luat calitatea. Ba nu, a sacrificat el calitatea, eu am calitate în plus, dar nu mai opresc pionul. A trebuit să dau tura. Am dat-o direct. De ce am dat-o direct și n-am jucat tura la C8? De ce n-am jucat tura la C8? Ca să vin cu regele mai aproape. Bătaie, dar am un tempo ce nu mai dă șah, aici am mai multă libertate. Pe 4 datură B8, dar e mai tenace aici, își zice eu. Rege G2, bine, tot pierdut sunt, dar zice că e mai tenace, nu. La final îi dau tura, eventual. Zice că tura la C8 e mai tenace. Dar în fine, tot asta. Asta am jucat. Poți să și bați. What is this, man? What is this? În fine. De ce n-am cedat? Am cedat în curând. Rege C5, șah, asta, șah. Am cedat în curând. În sfârșit mă bate. Doamne ajută, se duce chinul. Foarte exact a jucat. Și tura 5, cu ideea tură B5 în control, complet în control. Și mi-a luat și un pion de aici, mi-a luat ciugulit și un pion. Nici măcar nu am obținut rege aici, să zici că te duci și mai lupți. Dar, da, deși concluzia este în felul următor. Hai, un recap mic. Este că a câștigat bine și valoarea unui jucător se vede la drum lung, mai ales la clasic se vede la drum lung și chiar dacă joci o partidă de șah clasic și joci bine deschiderea și jocul de mijloc îl joci binișor, contează finalul cele din urmă. Și trebuie să fii dispus să ai energie, să-ți salvezi energie și timp pe ceas. Și mai important, timp pe ceas, pentru că eu mereu intru în criză de timp și mă bat la drum lung. Mă ambalez la drum lung și chiar dacă am jucat o poziție, mi-a aruncat la gunoi. Deci cu H6 mi-a aruncat tot poziția la gunoi, efectiv. Pentru că am dat nebunul și l-am dat nebunul în poziții rele, în condiții rele. Trebuia pur și simplu să joc nebune 6 cu egal pe plus, cu avantaj. Nu trebuia să dau nebunul pe calul lui Slăbănoc și să simplific poziția. Dar în fine, H6 și am dat și dama, am sacrificat un pion ca să intru cu compensație, dar varză. Și după aia, nici măcar nu i-am luat pe A4, scuzați, și asta este o greșeală, nici măcar nu i-am luat pe A4, nici măcar finalul nu l-am jucat exact.
Dar nici el nu l-a jucat exact. Nici el nu l-a jucat exact, dar a jucat mai bine pe ceas. Adică am făcut gafa asta, ok, a jucat exact, dar n-a dat a 5 direct. În fine, după aia a dat a 5. Cal de 2, hai să nu mai ascultăm ce zice engine turn B2, turn E1, ok, cal B3. I-am pus probleme, am fost ca o pacoste. Am fost ca o pacoste. Și aici a gafat. Turn de 1 a gafat, dar după aia, sau a greșit. Dar după aia s-a întors pe apele natale. Mi-a dat un pion, efectiv, mi-a dat un pion fără sens, cu un mic sens să împingă pionul ăsta, dar putea să-l împingă și fără să-mi dea pionul. Dar oricum, după aia ne întoarcem pe apele natale, n-am reușit să joc tura 8 și să mă stabilizez, am jucat calbe 5 și l-am lăsat să se infiltreze cu tura, efectiv, calbe 5 e nonsens. Efectiv, calul ăsta trebuie să stea aici, în centru, calul îi ține tura lui, ține toată poziția calul pe D4, efectiv. Cal B5 e nonsens, efectiv, tura 8 trebuia să joc. Nu se, toată lumea știe că trebuie să blochezi cu tura, că trebuie tura în fața pionului sau în spatele pionului. În fine, cal B5, așa, și de aici nu m-am mai scăpat. De aici nu m-am mai scăpat. E foarte cute, e foarte wholesome, că am mai, adorabil, că am mai încercat să mai opun rezistență, dar n-am mai opus nicio rezistență, piesă în plus și, și a câștigat. Și a adus victoria acasă. Îmi cer scuze că e prea lung videoclipul. Lăsați-mi mai jos în comentarii dacă chiar este prea lung videoclipul și hai să facem imaginea mare. Mamă, o oră și 61 de minute, dar vedeți că vedeți că o partidă de drum lung, la drum lung, o partidă de șah clasic și cu un jucător de asemenea anvergură și o deschidere atât de dinamică și atât de complicat și atât de crazy, unde sunt greșeli de ambele părți, necesită o analiză mai lungă, cred, zic eu. Lăsați-mi mai jos în comentarii dacă necesită chiar 62 de minute, 63 de minute. Dar în fine, eu o să mă opresc aici. Sper că v-a plăcut. Subscribe mai jos. Dacă v-a plăcut, eu o să mă liniștesc pentru că am multe emoții și multă adrenalină acum. Dar trebuie să respir, pur și simplu și să mănânc ceva. Dar, na, dacă v-a plăcut, subscribe. Dacă nu v-a plăcut, subscribe. Uh, dacă sunteți vechi pe canal și, nu și deja ați dat subscribe, dacă nu mai trebuie să mai dați subscribe, împărtășiți cu tovarășii, cu prietenii și da. I need to get out of chess, man. For the moment, right now. Sau trebuie să mai fac un videoclip liniștit. Da, știu eu cum fac. Fac un videoclip mult mai scurt, așa am făcut și ieri. Dar trebuie să nu mai fac videoclipuri de 61 de minute și să nu mai analizez cu engine că mă doare capul rău. Rău, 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 rău. Ok, cam atâta de la mine. Și o să las link în descriere uh, cu provocarea de 6 săptămâni și o să mă reechilibrez, mă liniștesc. Dar, da, am impresia că mă agit prea tare. Mă agit prea tare și mă consum prea mult. Și trebuie să evit chestia asta. Dar nu știu cum. Lăsați mai jos un comentariu mai jos cum să nu fac asta. Gen, let go. Știi? Cred că mă consum prea mult, cred că pun prea multă importanță. Dar este o partidă, am pierdut-o, m-am făcut de râs, seria de partide pierdute și după aia am revenit în turneul ăsta, a fost acum mult timp, dar nu mai contează. Din nou, cred că pun prea multă importanță, prea multă importanță. Dar cam atâta de la mine pe ziua nu pe ziua de azi, pe videoclipul ăsta și o să mai filmez câteva videoclipuri, mă liniștesc și e ok. Cred că șahul și engine în general, când vezi evaluarea, evaluation bar-ul, cred că asta îți strică emoțiile și e foarte greu să fii cumpătat, să zic așa, să ai o voce suavă și ușoară și să fii echilibrat, să fii liniștit când vezi bara. Când vezi bara și evaluarea engine-ului. Deci, poate ar trebui să mă mai analizez cu engine-ul. Dar cum afli adevărul poziției dacă nu analizezi cu engine-ul? Dar și engine-ul se duce în sus, după aia se duce în jos și el mai minte, își schimbă părerea, e mai confuz. Cred că următorul videoclip îl analizez fără engine. Da. Deci stați aproape și mai urma să mai zic pe linkul de provocare de 6 săptămâni, să reamintesc că găsiți și studiu de caz. Studiu de caz al meu cu eu ca și șahist și cu evoluția mea de șahist.
Bun, și cam atâta de la mine, sper că v-a plăcut, ne vedem în următorul videoclip. Pa, pa! Hai că am închis într-o notă bună. Mulțumesc, chiar m-am reechilibrat, am băut și puțin apă. Apa ajută, fructele ajută pentru reechilibrare și glumele ajută. Vă mulțumesc și aprecierea ajută, aprecierea, recunoștința, răbdarea ajută. Deci vă mulțumesc mult și ne vedem în următorul videoclip. Pa, pa! Ciao!